Dacă mergem mai departe cu încă o informație, e foarte interesantă. De data asta, informația are legătură cu un jurnalist, se numește Hristo Grozev, care este practic cel mai important jurnalist de investigație de la publicația Bellingcat. Ei bine, el a fost pus de Kremlin pe lista persoanelor căutate în Rusia și acum afirmă că este nevoit să se mute, atenție, din Austria, din cauza amenințării pe care o reprezintă serviciile secrete ruse în această țară. Păi dacă Austria fiind în Schengen, rușii pot să intre Atenție, să vedem materialul. Ministerul de Interne din Rusia l-a inclus la finalul anului trecut pe lista persoanelor căutate pe Hristo Grozev, principalul ziarist al grupului de jurnalism de investigație Bellingcat. Actualizând lista anterioară a persoanelor căutate în Rusia, ministerul nu a precizat pentru ce infracțiune este suspectat Grozev. Ministerul de Interne a furnizat doar locul nașterii, data nașterii, sexul și naționalitatea cetățeanului bulgar pe site-ul instituției. Grozev, în vârstă de 50 de ani, este de mult timp un ghimpe în coasta Kremlinului, după ce a jucat un rol cheie în câteva dintre cele mai explozive investigații ale publicației Bellingcat, inclusiv în cea privind otrăvirea în 2018 a agentului dublu rus Sergei Skripal și a fiicei sale în orașul britanic Salisbury, precum și în cea privind otrăvirea în 2020 a lui Alexei Navalny, cel mai important critic al Kremlinului, în timpul zborului intern din Siberia. Hristo Grozev susține acum că se teme să se întoarcă în Austria. Suspectez că în oraș există mai mulți agenți informatori și acoliți ai rușilor decât polițiști, a afirmat Grozev cu privire la capitala austriacă. El a mai spus că a fost nevoit să își anuleze întoarcerea în Austria după ce mai multe surse ale sale din comunitatea de informații i-au spus că ar fi în pericol dacă face acest lucru. În prezent, el se află într-o vizită în Statele Unite. Jurnalistul bulgar a locuit aproape 20 de ani la Viena, unde beneficia de protecția serviciilor de securitate austriece. Bun, să te muți de la Viena din cauza serviciilor ruse, mie mi se pare foarte interesant, Adrian. Bun, iarăși, viața ne-a învățat să luăm cu măcar un procent mic de rezervă orice fel de acțiune de asta, mai ales la vremuri de fake news generalizat. Uh-huh. Nu mă îndoiesc că există mulți agenți ruși, nu numai în Austria, ci peste tot în Europa. Dovadă, mai spun o dată, căderile de la Pervaz ale unora care erau și până Spania, erau otrăviți alții și până Marea Britanie, acum, mai de mult, nu contează, dar penetrarea serviciilor secrete rusești e clar că e extrem de adâncă și extinsă. Okay. Dar, repet, e posibil, să nu uităm, domnul e bulgar, da. Austria e țara aia rea. Da. Să nu excludem și asta. Bun, știi? Sabina, cum interpretăm? Austria e țara rea, dar nu pentru Bulgaria. Pentru noi. La pachet. Nu e. Ei sunt, păi nu s-au văzut. N-a fost domnul Neamăr. S-au văzut, dar nu l-am lăudat noi aici pe președintele bulgar. Că iată, el a avut sânge proaspăt în vreme ce al nostru nimic. Bun, pe mine m-a frapat. Adică nu erau atât de frați. Ar fi atâta informație sau comentariu că Austria e prea apropiată de Rusia, prea apropiată de Rusia și e infestată de serviciile ruse. Dar cui îi pasă? Bun, e foarte până bine la urmă, că adică nu ia nimeni nicio foarte bine atitudine. Asta. Dar domnul de la Bellingcat unde s-a dus când a plecat din Austria? În Statele Unite. În Statele Unite? Da. Mă gândeam că vine în România. De ce? Păi e mult mai bine aici. Okay. E protejat sigur în România, rog, pentru că noi suntem de partea corectă a forței. A forței, deci, da. Sună ca în Războiul Stelelor. Și mai aproape, adică de Austria. Poc, imediat venea la București. Sunt două lucruri. În primul rând că spionajul rusesc acționează la nivel calitativ, nu cantitativ. Adică aici este exagerarea celui care a făcut afirmația. Și doi, unde a făcut afirmația? În Statele Unite. Da. Păi și-a justificat viitoarea ședere. Și-a justificat viitoarea ședere. Să vină... Cât credeți că o să stea? Ar mai fi și curiozitatea asta. Cât credeți că o să stea acolo? Până se deschide balconul și bate vântul. Doamne ferește, de vânt sau de balcon deschis, se poartă balconul închis cu termopan. Nu? Da. Da. Bun, cred că va trebui să luăm o scurtă pauză de publicitate, după care, doamnelor și domnilor, o să vedeți ce au descoperit soldații ucrainieni în zona Herson.